40 de evenimente și un moment în care putem spune cu toții mulțumesc pentru artă. Detalii și bilete pe sibfest.ro, eveniment de recomandat de Radio România. Totul e cultură. Radio România Cultural. Radio România Cultural este ora 8. Dimineața crossover cu George Gâlea la Radio România Cultural. Președintele României, Nicușor Dan, îi primește astăzi la Palatul Cotroceni pe reprezentanții sindicatelor. Începând cu 8 și 30 de minute, urmează să aibă discuții cu Blocul Național Sindical, Cartel Alfa, CNSLR, Frăția, Meridian și Confederația Sindicatelor Democratice din România despre măsurile fiscale negociate de partidele pro-europene. Directorul de comunicare al Ministerului Afacerilor